Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit la Bucătăria Ali. Astăzi vom pregăti, adică vom face împreună drojdie. Drojdie natural de casă. Cei care nu găsește drojdie la magazin, ieri am fost la 5 mega imagi și la 28 în Go și la Carrefour și la Lidl. Nu am găsit drojdie. Și m-am gândit la rețeta asta. Cei care nu găsește drojdie și are nevoie neapărat de drojdie, puteți faceți cu ce avem nevoie pentru să facem drojdie. Avem nevoie de o lingură de zahăr, avem nevoie de 2 linguri, maxim 3 linguri de făină, 100 de ml bere. Nu contează că fără alcool sau cu alcool. Merge amândouă. Acum începem de unde? Punem prima dată bere într-un castron sau bol, cum doriți voi să denumiți. Acum vom pune o lingură de zahăr. Așa. Și vom amesteca cu tel. Să topesc zahăr. Amestecăm bine până să topesc zahăr. Nu mai sperați că face spuma, spuma este de la bere, o să scade. Așa, am amestecat bine. Acum punem, eu am pus 2 linguri. 2 linguri de făină, făină alb, făină de grâu. Așa. Și amestecăm bine. Nu punem sare acum. Și dacă vreți să puneți, puneți un praf de sare, nu mult. Că sare nu lasă, dacă puneți mai mult, nu lasă să crească. Eu am ales să nu pun sare acum. Sare, când o să fac coca, o să pun direct în făină. După aia pun apa, ulei, toate alea. Următoarea videoclipuri care facem aluat, coca, adică, și vom face o rețetă pâine rețetă din Afganistan. Care se face foarte ușor, nu pierdeți timp și iese foarte gustos. Acum amestecăm bine asta. Așa, am amestecat bine. Uitați așa, să fie slab ca o compoziție de clătite. Bravo. Așa. Asta e rețeta. Punem 8 ore acoperit în frigider. Să facem niște bule, să fierbe cum ar veni. Să nacresc. Când se face bulele alea, atunci este gata de făcut coca. Rețeta asta este pentru 1 kg de făină. Dacă vă place rețeta mea, mă numesc Ali, dați like, abonați ca să vedeți următoarele videouri. Vă mulțumim frumos, să aveți o zi bună!